Bună seara, dragii mei! Eu vreau să vă prezint în seara aceasta ceva nou care eu sper că o să vă placă în România. Eu am făcut aici curcan, în acela mic, umplut cu... am făcut de o parte într-o tigaie puțină ceapă, un pic de sedano, dacă știți ce este, cu un pic de carote foarte puține și după aceea metem daterii, că este daterii, le cunoașteți, nuci, se cheamă struguri din aceia uscați, luva seca, nu? Puneți într-un mixer, le faceți frulare, după care le amestecați bine cu ceea ce am spus eu aici, ceapă, prosciutto, un pic de morcov, le amestecați bine, umpleți curcanul, un pic de unt deasupra și le punem la cuptor. Când o să fie gata, o să vi le prezint, da? Atunci am făcut lentiche. Astea sunt lentiche care se mănâncă în Italia cu zampone. Zampone e acesta, carne de porc care se pune la fierbere, se cheamă zampone. După care le tăiem bucățele, le punem în lentiche. Și un pic de cârnați, că se face rozolare și le punem și acestea în lentiche. Da? Și lentichele care se mănâncă aici în Italia aduce foarte mult bani. Se zice cu cât mâncați mai multe, cu atât bani vin mai mulți. Eu acum vă las pentru că am foarte mult de lucru și am să vă prezint când totul este gata. Sunt eu. Mă văd? Ia uite-mă. Sunt eu, Voicuța. Vă salut pe toți, un bon anno. Ne vedem după. La revedere. Un bon anno e la mulți ani din partea mea. Vă pup pe toți, vă iubesc pe toți cei de la România care cunosc. Vă ador e vă iubesc. Voicuța. La revedere, a dopo, după aceea. Ecco. Acum vă las. La revedere.